Haideți. Deschide-se aici șmecherie. Mario, Da, da? ție ți-am mers GoPro? Da, frate, tot timpul, normal cam. Bun, Bravo. bun, vino. Da, polițist. Da, ce s-a întâmplat? Intră pe suport. Întrebare. De aici, după ce ies, vreau și eu să văd dacă... Adică vreau să întreb dacă este domn Chester pe oraș. Nu Ca știu să mă exact, duc dar... să test. Stai puțin. Ce faci? Tu aici? Ce încerci să faci? Helper? Poftim, vreau să-i verific GoPro. Acționezi în propriul tău roleplay sau? Nu, vreau să-i văd GoPro dacă e valid. Ca De să-l cum iau. vrea Ok, să- asta o să-l vezi ce? După aceea, nu acum. De ce nu? Păi ce încerci să faci acum? Pe ce? N-avem voie la pușcărie, tată, sau cum? Păi cum adică? Faci așa când vrei tu. Coaie, mi-l verifică coaie, decât Te atâta. rog, fără injurii la tichet, că deja... nu, Ce injurii? frate, Că asta e- după ca, frate. Ce? Scuză-mă că ești fetiță, frate, na. Ești Și nu... fetiță? Pe dacă vorbesc cu coaie, nu mai băieți Ăsta e băieți. 192, bun. Și tu ai 506. Bun, hai să vorbim, poți să-ți activezi înapoi ăla. Păi ce facem aici? Hai, Nu așa duceți-vă, peste tată. picior, Hai. abuzezi așa grav, ce? Care-i faza? Nu, frate. Nu există, hai. Cum te cheamă pe tine? 3775? Fane, eu Poți Fane. face, te rog, un tichet? Da, stai așa. Coaie de ce? Coaie de... Ce să specific Continuă, complet? continuă tot așa. Stai un pic, ne luăm Doamne așa peste ferește. picior? Ce să specific colegul meu? Nu, Abuz cred de că grad. tu... Nu, mă auzi? Nu vorbesc cu tine. Cred că tu... Nu știu... Nu mai vreau să zic mai multe, că... Lasă așa, nu mai... Dacă eu dau din greșeală cu mașina peste un coleg de-al vostru și nu rulează nimic, vrei să arăt și eu filmare tot? Bă, calmează-te. Păi... Calmează-te, gata, e ok. Șefule. Lasă vină. Hai cu mine. Hai cu mine. Vino cu mine. Ai făcut tichet? Dar Lasă să să spui ce vină, să Mario. specific, că n-am auzit că Abuz de vorbeau. grad, abuz de grad. Ah, ok. Gata, am făcut. Perfect. Tu încă ai GoPro pornit? Bine. Acum nu mai e important. Ce? Normal ar trebui să le... Vere, nu merge GoPro. Ai văzut tu unul colegul? Acum fac.